Premierul Victor Ponta a anunțat că guvernul va discuta vineri într-o ședință specială a doua rectificare bugetară din acest an, principalele prevederi vizând majorarea salariilor pentru personalul din sistemul medical și pentru profesori. Și Romanul așteaptă să vadă ce bani va repartiza guvernul, mai ales că municipiul a fost văduvit la începutul anului de fonduri importante, ce lasă acum, la final de 2015, o gaură destul de mare în buget. De la direcția economică, așteptăm așadar rectificarea după data de 20 octombrie și în funcție de această dată vom planifica și ședința de Consiliu Local pentru a face operațiunile necesare de rectificare și modificare în bugetul local. În funcție de cum va veni această rectificare, așadar este posibil să nu avem la sfârșitul acestei luni, ci la începutul lunii următoare. V-am spus, totul depinde de cum va veni rectificarea bugetară. Rectificarea din această lună se referă în principal la asigurarea resurselor bugetare pentru salariile personalului din sistemul medical, având în vedere că de la 1 octombrie a intrat în vigoare creșterea cu 25% și primii bani trebuie plătiți în noiembrie, iar de la 1 decembrie va intra în vigoare majorarea pentru profesori.